Și astăzi mi-a venit 5-5 cu comenzi la ușă, ești nebun. Pe această ocazie te salut, sper să o găsești pe măta rece într-o zi. Handicapatul ăla de tot îmi dai comenzi, că am aflat până la urmă că e același, frate. A sunat și a revendicat. M-a sunat de ziua mea sau o zi înainte de ziua mea. De fapt, cred că în ziua... Da, în ziua mea m-a sunat, mi-a zis, nu mi-a zis la mulți ani, dar mi-a zis, bă, să nu crezi că e altul care știe adresa. Eu sunt. Adică și el are niște probleme, dar eu am mai vorbit cu el așa pe parcurs. Mi-a zis că vreți să auziți cum sună mesajul lui de la mulți ani? Ce vrea să înțeleagă el din la mulți ani? Deci mesajul lui de la mulți ani este în felul următor. 2021 va fi un an plin cu comenzi folositoare pentru că, de exemplu, Love Sense pentru poponari că, ca tine, că am observat că te-ai pupat cu conacul, multă mobilă, cât mai greu de manevrat, să fie deranjul mare și prostituate, bineînțeles, dacă se poate trans și mai bine. Mie chiar îmi place să comand, a devenit o obișnuință, urmează să-ți trimit platforma să îți ridice mașina pe Harry Florin Geană, activist civic, pompele funebre. Așa, vă așteaptă să cotizați, vă rog să opriți atacul cibernetic de pe stradă, așa, să răspundeți la livrarea făcută de la canapea. Și eu nu mă mai victimizez, ești nebun la cap? Eu nu mă mai victimizez acum, ești nebun? Auzi cu ce mă amenință băiatul ăsta, ești nebun la cap că vine și îmi ridică mașina, păreri? Care el nu știe, că de asta nu-mi scriu eu Clio, că îl parchez lângă stâlpul ăla și îl leg ca pe biciclete, pragul din stânga spate, pun un lanț de el și de stâlpul ăla și ca să-mi ia mie mașina din cartier, trebuie să o scoată cu tot cu stâlp. Ca pe bicicletele Clio ăla de stâlp, ești nebun la cap? Nu e că are apelurile de blocate închise. Are apelurile de intrare le are închise. Pe care